Mă, tu ce ai face dacă ai fi Dumnezeu? Mă, în primul rând, aș face să dispară toate războaiele. Aha. Și în al doilea rând, aș face ca toate beșinile să miroase mentolat. Bine, am înțeles prima parte, dar partea a doua nu are nicio logică. O să aibă logică într-o secundă. Hai, mă, tu ești tâmpit. Mă, Mă, unde te-ai dus? Fugi, mă, că vine Bruce Lee. Cine? Bruce Lee, mă. E nou student care s-a mutat la noi pe palier, mă. Și ne bate pe toți, mă. Du-te, mă, că eu nu l-am văzut până acum. Stai să vezi tu ce bucăți îi dau. Inocențiu, fugi, mă, fugi. prietene, tu te-ai beșit aici pe parier. Du-te, mă. Mă, Orlando, mă, de asta ți-e frică ție, mă. Mă, Bruce Lee Chichichan, când îți fut un șpiț în ochi, o să-mi fie dor de tine. Prietene, de nu fugi în 2 secunde, îți trag o palmă de zboară Ino din numele tău și lumea o să-ți spună Cențiu. Bine, tu ai vrut-o. 3, 2, 1... Eu ți-am zis? Să nu spui că nu ți-am zis. Eu ți-am zis de la început. Dar tu că nu. Că cine sunt eu? Cine sunt eu?